Zilnic, zeci de persoane din județul Olt sunt confirmate cu COVID. Deși specialiștii se așteptau ca numărul infectărilor să scadă spre finalul perioadei de concedii, trendul se menține în continuare unul crescător. În săptămâna precedentă, la nivelul județului Olt, au fost înregistrate 103 cazuri confirmate cu infecția SARS-CoV-2. Dintre acestea, 23 de cazuri au fost internate, iar diferența de 179 de cazuri au fost izolate la domiciliu. În ultimele 24 de ore, la nivelul județului, au fost depistate 22 de cazuri confirmate cu infecția SARS-CoV-2. Medicii susțin că varianta virusului aflată în circulație este una contagioasă, dar mai puțin virulentă. În Olt, specialiștii au decis internarea în spital a mai puțin de 20% dintre cei diagnosticați cu COVID, cele mai multe persoane fiind din categoriile vulnerabile. Avem internați 9 adulți, 5 copii. Nu este ceva foarte grav, cu o virulență extraordinară. Virusul se pare că de-a lungul timpului sau de-a lungul anilor care au trecut și-a atenuat forma clinică, devenind doar cumva subclinic și încercând cumva să se integreze în societate și probabil va deveni ceva pentru tineri și pentru generațiile care vor veni, va deveni ceva de rutină, la fel cum este gripa de sezon. Medicii recomandă evitarea locurilor aglomerate și respectarea măsurilor de igienă. În cazul în care constată o deteriorare a stării de sănătate, cetățenii sunt îndrumați să se adreseze medicilor. Să respecte normele de igienă, să încerce să evite aglomerațiile și zonele unde sunt potențialii oameni infectați, mai mult de 4-5 strânși la un loc. Să purtăm mască dacă ne simțim vulnerabili, să îi menajăm și să încercăm să evităm cât mai mult contactul cu cei dragi nouă care se află în categoriile vulnerabile, gen vârste aflate la capetele segmentului extreme, de copii foarte mici sau bătrâni. Săptămânal de la începutul verii, medicii din județul Olt au raportat peste 200 de cazuri de infectări cu SARS-CoV-2. De la începutul anului, 3 persoane infectate cu COVID, dar care aveau și afecțiuni cronice, au decedat.